În acest video îți arăt cum poți crea propriile tranziții în DaVinci Resolve fără pachete externe, doar cu uneltele de bază pe care le ai deja în program. Dacă ai impresia că tranzițiile bune înseamnă neapărat efecte complicate, astăzi vreau să schimb complet această perspectivă. Pentru că de cele mai multe ori, tranzițiile care arată profesionist sunt de fapt cele simple, dar gândite corect. Am deja un proiect deschis și câteva clipuri filmate în Londra, pe care le-am importat în Media Pool. Trag două clipuri în timeline și le așez unul lângă altul. În forma asta am o tăietură simplă, nu e nimic greșit cu ea, dar este abruptă. Primul instinct este să merg la Effects, la Video Transition și să trag un efect peste tăietură. Uneori este ok, dar dacă folosesc mereu aceleași tranziții, materialul începe să arate generic, așa că vreau să fac ceva diferit. O să folosesc un clip ca element de tranziție. Poate fi o formă, un obiect, orice are o mișcare clară. Eu o să folosesc o imagine cu un taxi negru, fără fundal, pe care o voi anima. O pun pe un track deasupra celor două clipuri principale. În momentul ăsta, după cum se vede, nu este o tranziție. Este doar o imagine pusă peste alte clipuri. Primul lucru pe care îl stabilesc este durata tranziției. Nu vreau să fie prea lungă. O tranziție bună este aproape invizibilă. O setez la aproximativ 2 secunde. Dacă stă prea mult pe ecran, de obicei o tranziție devine lentă și își pierde din energie. Acum vine un pas foarte important, punctul central al tranziției. Orice tranziție bună are un moment cheie, punctul în care atenția este maximă. Mut cursorul exact la mijlocul clipului cu taxiul și apăs tasta M ca să marchez centrul. Acum știu exact unde trebuie să se întâlnească cele două clipuri de jos. Trag clipul de tranziție până când markerul se aliniază cu tăietura dintre cele două clipuri. Dacă magnetul este activ, alinierea se face perfect. Următorul pas este mișcarea, dar înainte de asta măresc puțin dimensiunea taxiului până când acesta acoperă tot ecranul. Mut cursorul puțin înainte de marker la aproximativ 10 frame-uri. Din inspector, folosesc poziția pe axa X și mut taxiul complet în afara cadrului în partea stângă, după care activez keyframe-ul pentru poziție. Apoi mut cursorul la aceeași distanță după marker. Mut taxiul complet în partea dreaptă, în afara cadrului. Și văd cum programul creează automat un al doilea keyframe. Acum dacă redau, taxiul traversează ecranul. Arată ok, dar încă nu este o tranziție reală. Imaginea de dedesubt nu reacționează la mișcare. Vreau ca taxiul să aducă odată cu el și următorul clip. Aici apare diferența dintre un efect amator și unul curat. Selectez clipul cu taxiul și primul clip video și le mut pe un track mai sus, unul deasupra celuilalt. Clipul de tranziție rămâne deasupra tuturor. Acum selectez clipul de sus și merg la momentul în care taxiul este pe punctul de a ieși din cadru. Apăs din nou tasta M ca să mai creez un punct de referință, după care trag clipul cu taxiul deasupra primului clip, asigurându-mă că acest nou punct este deasupra primului clip. Aduc și celălalt clip și îl aliniez cu cel de sus, astfel încât schimbarea să se întâmple exact sub mișcare. Pun cursorul deasupra primului marker, adică pe centrul tranziției, merg în stânga la meniul de sus fereastra de vizualizare și selectez Crop. La momentul în care taxiul intră în cadru și acoperă partea stângă, cu primul clip selectat, merg la inspector și pun un keyframe pe cropping. Merg în centru, acolo unde taxiul este în mijloc, și ajustez crop-ul astfel încât clipul de dedesubt să apară sub mașină. Apoi mut cursorul la momentul în care taxiul este pe punctul de a ieși din ecran și trag crop-ul până la capăt, până când clipul de sus nu mai este deloc vizibil. Acum că redau totul, taxiul intră în cadru, împinge imaginea veche afară și aduce în cadru imaginea nouă, fără tăieturi dure, fără tranziții artificiale. Este o tranziție construită din mișcare și timing. Ce e important de reținut nu este obiectul în sine. Poate fi o mână, o siluetă, o formă, un text. Important este principiul.
De aici pot duce tehnica mai departe, adăugând umbluri din efect și sincronizând mișcarea cu un efect sonor. Baza rămâne aceeași, mișcare curată, timing bun și o tranziție care pare naturală.